Yeah. Bauchschnitzel. Și șprițul. Cu niște borțe gnitzel. Bună, bine v-am găsit pe helptutorial.că. Numele meu este Răzvan și astăzi vă voi învăța cum să vă creați un logo personal. Este foarte ușor de creat. În acest tutorial nu o să stăm cum am stat data trecută 14 minute. Foarte mult. Nu chiar foarte mult, dar nici chiar mult, nici puțin. Oricum, tutorialul ăsta va fi scurt, așa că să nu mai stăm pe gânduri și să începem. Linkul de unde puteți downloada proiectul este în descripție sau în josul videoului pe site. Îi dăm download și așteptăm câteva secunde. Eu o să pun pauză ca să nu mai așteptați. Bun, s-au downloadat. Mai dăm download file now. Alegem unde vrea să ducă, de exemplu, pe desktop. Ok, save. Așteptăm să se încarce, să se downloadeze. S-au downloadat. Închidem și browserul tot. Bun, s-a downloadat, uitați-l. Este un proiect pentru Photoshop. Deschidem Photoshop-ul. Dăm file, open, nu. Da, open. Alegem proiectul care l-am downloadat. Uitați. Dăm open. Și vedeți, acesta este logo-ul vostru. Bine, asta e cu numele meu. Așa acum o să vă arăt cum să vă schimbați litera. Deci dăm click dreapta pe R. Dăm copy, layer, style. Deletăm că nu mai avem nevoie. Creăm new layer. Și pe acesta alegem textul ca să scriem un text care vrem noi. De exemplu R, nu, A la mine ca să fie totul diferit. Deci A. Alegem fontul care îl vrem. A. Dați. Ok. Stați să pun. Da, cam așa. Clicăm dreapta pe textul A. Dăm paste layer style. Vedeți? Și dăm în jos. Jos, unde scrie background. Clicăm dăm dublu click. Dăm ok. Și dăm delete. Ok. Vedeți? Acum apare totul în PNG. Dăm file. Save as. Desktop. Până lângă. Dați. PNG. Save. Ok. Închiderea asta nu mai aveți nevoie. Dar Photoshop să nu-l închideți. Stați să-l aveți pe... Stați, unde mi s-a dus? Și l avem pe desktop. Uitați-l. A. Puteți să vă uitați la el. Da, sau numele logo-ul dumneavoastră, numele site-ului, ce vreți dumneavoastră să scrieți. Și o să dăm un program care să afle câți pixeli are. Stați, am greșit, am deschis cu alt program. De exemplu, am Paint-ul. Paint. Și eu vreau să aflu câți pixeli are. Dați, are 500 pe 500. Deci, și dumneavoastră, dumneavoastră aveți tot 500 pe 500. Și dăm file, new, project. Alegem, deci dacă acesta e pe 500, tot 500 alegeți. Sau nu, 530 pe și verticală 600 pixel, 72 rezoluția, RGB color, transparent, trebuie să fie transparent, nu ai sau culoarea care am ales-o, deci aici dacă dăm background color o să fie roșu, vedeți? A, nu, scuzați-mă, cealaltă de jos, am greșit. Și
Închidem și o să dăm din nou file new. Vedeți? Și acum dăm la transparent. Ok. Vedeți? Acum luăm imaginea și o băgăm în aceasta. Soluție, dăm jos. Cam așa. Ok. Dacă vreți să o mutați mai jos, sunt pe tastatură, pe săgeți. Și o mutați cum vreți dumneavoastră. Ca să faceți zoom, ca să nu mai dați aici plus sau minus, să dați așa. Apăsați ori CTRL plus și CTRL unde faceți bara de space. Nu mai apăsați și shift-ul, doar apăsați bara de unde faceți bara de space. Da, vedeți? Și plus. Dăm un minus mai mic. Cam așa. Nu prea mare. Așa. Alegem Pen Tool. Asta v-am învățat și în tutorialul trecut. Alegem culoarea alb. Clicăm aici. Aici și formăm liniile care înconjoară logo-ul nostru. Așa, dăm New Layer, clicăm dreapta. Mai întâi să avem asigurat că pe Stretch Point avem, stați, vedeți, eu puteam să greșesc acum, 8. Dând la Brush Present, legem brush-ul acesta de aici. Să asigura că dăm din nou la Pen Tool, click dreapta, stau și pe aici, brush, uitați aici, brush, simulate, pressure, ok. Și vedeți, dăm delete pe aici, dăm dublu click aici, dăm outer glow, dăm un move mai închis, de exemplu, așa. La quality dați un pic mai rotunjită. Dați la inner shadow. Puteți să alegeți ce culoare vreți, de exemplu alb, roșu. De exemplu ați alege negru. Ok. Aceasta dacă vreți să inversați din jos în sus, dați apare mai cool așa. Acum dăm zoom. Mă scuzați, am apăsat în greșeală. Și acum dăm la Airstyle, mai pe limba noastră română, radieră. Și vedeți efectul, ca să-l creăm, ștergem o particulă de aici. Vedeți? Sau o lăsăm. Deci una o lăsăm, una o ștergem. Să aibă un efect. Uitați, vedeți? V-am spus că tutorialul ăsta va fi foarte ușor și foarte scurt. Nu știu dacă am stat 5 minute. Cred că am stat vreo 5 minute, nu contează. Dăm file, save as, desktop, png, save, ok. Și acum puteți să puneți în ce site vreți. Uitați. Numele, logo-ul vostru. Mulțumim că ne-ați vizualizat. La revedere!